10, 9. Așa, da, e perfect. Hai să vă dau Dumnezeu fericire. În primul rând, eu mulțumesc lui fratele Baciu, care este generică și e unic. Să trăiască Maria lui, care Dumnezeu ține și cu ei, ține și cu mine. Că știi cum e vorba aia, oameni cu suflet mare, indiferent de situație, se numesc nemuritori. Așa că eu am venit alături de Baciu și de soția lui să fac datoria și promit că toată viața și la copiilor, dacă am posibilitate, voi ține cont, în primul rând financiar, cum vrei tu, și a doua oară omenia să fiu toată viața lângă tine, tu să fii sănătos cu nevestica ta. Să rămână! Și vreau să cânt și o melodie care vi se potrivește vouă. Puțin volum mai și înaltă. Doamne, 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 în orice zi îmi dai valoare, să stau cu nevastă mea, că i-am făcut ambiția, că i-am făcut ambiția. Dragi Rică, în primul rând spune șeful nostru generică, pentru formația lui Salam și pentru Salam numărul 1 din tot globul ăsta, care și obosit este iubit de oameni. Salam care nu doarme de luni de zile pentru nunțile astea frumoase. Și doamna Maria, să rămână din suflet, care vreau să fac și o două vorbe, ca pentru familia mea așa cum pentru voi. Puțină mea ceva de Doamne, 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 afară e zi cu soare. Te iubesc și bine știu și niciodată nu-i târziu. Mai Salam, ascultă-mă cât a vrut Maria mea. Tu te-am adus la nunta mea, te-am adus doar pentru mine, te-am adus doar pentru mine, să crească sufletul mine. Adevărat că dacă stai să te gândești, un generică și o mireasă care își vrea un lăutar, nu vrea pentru ei. Eu tot programul ăsta, când numai pentru voi, și nu pentru bani, și numai pentru voi, și numai pentru voi, și numai pentru voi. Dar la mine Salam și trupa mea, pentru mine și mireasa, la mine la gol. Auzi ce spune? Bărbatul meu, ne iubește Dumnezeu, ne iubește Dumnezeu. Baciule, ascultă-mă, te respect toată viața că mi-ai făcut ambiția. A fost supărat Salam, dar acum n-are hamar și-a venit din nou la noi să câștigăm orice război. Că lumea mă invidiază, cea mai șucară mireasă e Maria norocoasă. Mă la șefa Maria, pentru valoarea lui Salam, care mă mândresc de acum încolo să mă chemați, nu doar să vă cânt, ci să fim prieteni de familie, să rămână din suflet la... Fii atent acum ce spui tu. Că te-ai măritat cu mine, te iau cu mine palat, că așa îți place ție, că Baciu e împărat. Că te-ai măritat cu mine, te iau cu mine palat, Maria îți place ție, că Baciu e împărat. Trăi viață ca sultan, ca sultan mari și gând. La șeful nostru de la generică, în primul rând pentru fratele lui Florin Salam de acum încolo, că de o viață întreagă a așteptat clipa asta, iar azi că numai pentru tine și nevasta ta. Cea mai mare bucurie, și eu și toată formația mea vreau să vă facem un spectacol vostru original. Una, două, trei, da!
are norocoasă, e Maria mea frumoasă. Paciule, ascultă bine, știe toată lumea că mă după mine. Canta la copiii mei, lumina ochilor mei. Trăim viață de casul de bani și iuri. Dar la șefa noastră pentru tinerică, să rămână artistul de la România. Băi, ia uite în sus, ca să frumos.
strigă cu mine, strigă cu mine. Te iubesc, eu te iubesc, Maria te iubesc. Auzi, afară iese cu soarele, cu Mario ai valoare, că ne faci lângă tine cea mai mare fericire. Afară iese cu soarele, cu Mario ai valoare, că ne faci lângă tine cea mai mare fericire. Facă-te-l, mă! De la șefa noastră, pentru băieții ei, Isaac și Julio. Și mai e și o fată care se numește cum? Pentru Buzeanca, Isaac, Julio și Buzeanca, care vrea să fac și o două vorbe, ca la noi în familie, să rămână din suflet. Toate piesele sunt pentru voi. Stop, să face și o primire pentru Nașa, să face o primire originală, să vă dă Dumnezeu fericire și Nicu Chinezu, Nașu și Nașa, să aibă noroc, Carmen și Nicu Chinezu. Ați venit și să vă dea Dumnezeu fericire și noroc. În continuare, am o melodie de la Naș pentru film, de la film pentru Naș, o melodie nouă-nouță, care se numește Are valoare nașumare, iar noi spunem cu toții Are, are! Toată lumea! Cea mai nouă piesă! Pentru nașumare, care este în Spania, dar cântăm că s-a registrat și să vadă și el valoarea și respectul nostru. Să rămână. Haide, drumul! Fac și o două vorbe pentru nașumare. Cumva să vadă casetele, să vadă respectul lui Baciu și al lui Florin Salam. E respectul nostru de aici, de acasă, pentru fiecare din familie. Să rămână din suflet. 1, 2, 3, 2, 2, hai! 2, triumfa! 2, maga! Are valoare nașumare! Știm cu toți care parade! Și are finit valoros! Ține-i Doamne sănătos! Scoate toate! Afară iesi cu soare! Valoarea lui nașumare! Să vorbească tot orașul, că iubim cu toți pănașul. Solo, la șefa Maria, pădonașul Nicu Chinezu și Nașa Carmen Jumpuneasa. Ho, ho, ho! Cine este Doamne Nașa? Da, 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 da. Este Carmen Jumpuneasa. Ra, da, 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 la, la, la. Să vorbească tot județul. Da, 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 la, la, la. Cine e Nicu Chinezu? Da, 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 la, la. Da! Hai, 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 Asta e lumea.
făcută cu valoare și mireasa e o floare. Să termină smecheria la Paciu și la Maria. Mare, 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 mare și mai mare.